Bună ziua toată lumea, eu sunt Dani și bine v-am găsit la canalul meu de vlog. Astăzi știți că a început școala și mi-e greu să filmez, o să mă apuc regulat, dar o să încerc să mă concentrez la școală. Bine, înainte de toate astea, vreau să-i fac o promovare lui XDemonXRO, Vărmiu. Uitați-vă în episodul cu câinii, o să vedeți cum îl cheamă. Eu vreau să-l ajut să facă episoade, gen încerc să filmez cu tableta și vreau să-l ajut. Adică el e foarte bun în Minecraft, ca mine. Numai că eu fac pe tabletă și vreau... Unitatea mea e la reparator. Că mi-am virusat-o, că mi-a instalat Mobogenie și un an a durat să-mi aducă numai placa video, că a venit cu vaporul. Asta a fost lume. Eu am fost Dani. Sau... Las. Vreau să vă mai spun ceva. Comment, share, subscribe. Și lăsați și voi coment. Eu știu că voi sunteți buni, că voi vă abonați și la Maxi altele, la lectură de la la Z. La lectură de la Z, GeoGeo96 și nu știu dacă vă abonați la programele de mituri și legende din GTA, dar în fine, o să fac și episoade din GTA și Minecraft. Vărmiu. Și o să mai fac și din GTA Samp. Vărmiu și-a instalat GTA Samp și Minecraft are de 2 ani. Se instalează și single player și nu știu dacă regulat o să o posteze, nu știu. Că el n-are telefon așa și eu stau barem 2 zile sau o zi și ce să fac? Mi-e milă de el că nu postează. Bine lume, cam asta a fost tot pentru astăzi. Eu am fost Dani și nu uitați să dați share, comment, like, share, comment, subscribe și până data viitoare ce să mai zic decât bye bye.